Hello! Azi este ziua cu numărul 21 a vlogmasului. Am hotărât să desfacem calendarul celor de la Balea. Așa arată. L-am achiziționat din DM la începutul lunii decembrie. Și haideți să ne apucăm să-l desfacem. O să începem cu căsuța numărul 1. Am aici farfeca pregătită. Asta este mai ușor de desfăcut decât celelalte calendare. Ideea ar fi să nu-l rup foarte rău. Primul produs este un gel de spălare. Sunt convinsă că este pentru față pentru că nu are un miros anume. La căsuța numărul 2 avem un gel pentru corp. Haideți să vedem și cum miroase. Miroase destul de bine. Chiar îmi place. Și uitați și ambalaj frumos. Este genul de gel de duș care poți să-l iei cu tine în vacanță. Cred că pentru asta o să le păstrez. Am ajuns și la produsul cu numărul 3. Haideți să desfacem repede căsuța. Așa arată. Să vedem ce spune. Este o cremă de zi cu vitamina E și C. Miroase super fresh. Foarte bine miroase. Tot așa în varianta de 20 de mililitri. Am ajuns și la produsul cu numărul 4. Imediat îl vom desface. Aici avem un șampon. Cred că este cu vanilie. În spatele fiecărei căsuțe avem câte un mesaj. Din păcate, unele sunt scrise în germană, iar altele în engleză. O să le vedem pe cele în engleză, iar la cele în germană ne băgăm pentru că nu avem cunoștințe. Haideți să desfacem următoarea căsuță. Numărul 5. L-am găsit. Ce avem aici? Mă uit pe această foaie pentru că sunt produsele în limba română. Este o apă micelară în miniatură. Hai să trecem la produsul următor. Căsuța numărul 6. Unde este? 7 l-am găsit. 6 este aici. Ce este? Este o pamplică de învelit cadourile. Ia, hai să o desfacem. Avem pe aici o farfecă. Hai să o desfacem, să vedem cum arată. S-a lipit de mâine ambalajul. Are pe ea scris mesajul ho-ho-ho. Foarte simpatică. Numărul 7. Hai să-l desfacem. Este o căsuță mai mare. Aici avem niște peciuri de ochi, cred. Ia uitați. Căsuța numărul 8. Am găsit-o, este aici. Un body lotion, o loțiune de corp. Ia să vedem cum miroase. Foarte bine miroase această loțiune de corp. Super, super hidratantă.
Da, îmi place. Următorul produs, că am, toate au miros de vanilie. Căsuța cu numărul 9. Un peeling de baie. Într-adevăr, are 50 de mililitri, este puțin mai mare decât celelalte produse. Haideți să vedem următoarea căsuță, căsuța cu numărul 10. Ah, am găsit-o. Ia să vedem la numărul 10 ce avem. Ah, este un balsam de păr. Destul de mic. Da, toate sunt scrise în germană, din păcate. Și foarte simpatic, are un cadou sus aici, foarte drăguț arată. Și are și un mesaj, din păcate este în germană. Da, majoritatea sunt scrise în germană. Da, următorul produs, să-l găsim. L-am găsit. Este o cremă de mâini. Așa arată. Tot un ambalaj de 20 de mililitri. În general, produsele lor miros foarte bine, așa că nu e de mirare că toate până acum au avut un miros foarte plăcut. Trecem la următorul produs, produsul cu numărul 12. Haideți să vedem unde îl găsim. Este aici. Ce avem aici? Trebuie să folosim traducerea, pentru că nu îmi dau seama. A, un ulei de păr. Un produs în formulă de 20 de mililitri. Tot așa, cu model de Crăciun. Foarte frumos. Produsul cu numărul 13. Unde este? Unde este? Să zic că nu-l găsesc. 13 l-am găsit. O cremă de duș. În variantă de 50 de mililitri. Ia, să vedem cum miroase. Foarte bine. Dar toate sunt cu miros de vanilie, cu scorțișoară, chiar îmi plac. Ia să vedem, acesta are un mesaj. Da, și acesta este tot în germană, din păcate. 13, 14. Este o căsuță mai mică de data asta. Și mai mică. Cred că este un produs de 10 ml. Good things never come from comfort zones. Așa arată acest produs. Vedem imediat ce este. Este un produs de 10 ml. Produsul numărul 14. A, este o cremă de ochi. Următorul produs, numărul 15. Acesta este mai mult ca sigur un balsam de buze. Ia să-l și mirosim. Foarte bine, foarte bine miroase. Miros de ciocolată. 16. Aici avem o mască de păr. Este foarte greu de desfăcut. Așa arată. Are 20 de mililitri. Tot la fel, cred că e perfectă pentru vacanță. Aici avem un mesaj în engleză. Câte un pas în fiecare zi duce la rezultate foarte bune. 16, 17.
la 17 ce avem. Avem un parfum de păr. Așa arată. L-am agitat puțin ca să vedem cum miroase. Facem așa. Ăsta are un miros mai fresh. Să vedem următorul produs. 17, 18. Este aici jos. Produsul cu numărul 18 este un spumant de baie de 50 de mililitri. Produsul cu numărul 19. 19, unde este? Unde este? Unde este? Unde este? 19, 8. 19 este aici. Ce avem? 19, o mască de față. 20. Îl avem aici. Ce avem noi aici? Tot cu vanilie. Tot la fel pe ambalaj scrie The Most Wonderful Times. Hai să vedem ce avem la numărul 20. Unt de picioare. Așa arată și presupun că miroase tot la vanilie. Îl desfac să vedem. Da, tot la vanilie miroase. 21. Un gel de duș. Avem alte detalii. Are un miros puțin de citrice, cred. Produsul numărul 22. Produsul numărul 22 este o cremă de noapte. Cred că scrie că oferă o hidratare intensă. Și avem și un mesaj. Sărbătorește fiecare victorie. Produsul numărul 23. Mai avem două produse să termină calendarul. Ia, ce avem? Un ulei de corp. Foarte frumușel. Din păcate are și ăsta tot 20 de mililitri. Hai să-l mirosim. Un miros foarte dulce. Nu e neapărat rău, dar foarte necăcios pentru mine. Așa arată. Winter is not a season, it's a celebration. Da, aici avem un mesaj în engleză, foarte frumos mesajul. Produsul numărul 24, avem o mască de față. Așa arată. Da, cu acid hialuronic, vitamine și mentol. L-am terminat de desfăcut. Are într-adevăr produse interesante. Ce nu-mi place este că are numai produse în cantități foarte mici. Dar totodată sunt bune pentru că le voi folosi în călătoriile viitoare. Așa că voi ce spuneți? Se merită să cumpărăm acest calendar sau nu? Eu cred că mă voi opri doar la varianta de anul acesta. La anul cred că o să mă orientez către alte calendare. Ce mai vreau să facem azi este să desfacem o jucărie, un cadou pentru Rebecca. L-am achiziționat de pe site-ul celor de la Altex. Așa arată cutia. Din câte am văzut pe site, are denumirea de cafenea. La modul că ai o mașină de făcut cafea și o patiserie. Haideți să-l vedem. Sper că este direct asamblat. Dacă nu, va trebui să-l asamblăm și pe acesta zilele următoare. Să scoatem din cutie. Nu l-am scos
înainte. Am zis că îl desfacem împreună. Hai să-l desfacem așa. Foarte frumos arată. Ia uitați. Așa arată. Are și accesorii, prăjiturele, capsule de cafea, mânușe și alte chestii. Pachetele de ceai. Cred că se va juca foarte frumos cu el. Mă bucur că l-am luat. Abia aștept să o văd ce reacție va avea când va veni Moș Crăciun. Haideți să totuși să ne aruncăm un ochi aici în cutie. Wow, putem să-l și vedem. Sper să și pot să-l mai pun la loc. Cam așa a venit. Vai, ce frumos e. Ia uitați ce simpatic este. Așa arată. Vă spun că este chiar foarte, foarte greu. Foarte simpatic. Și are și accesorii. Cam asta a fost totul pe ziua de azi. Ne vedem mâine cu un nou vlog, în data de 22. Mai avem doar câteva zile de vlogmas. Și chiar îmi pare rău că timpul a trecut extrem, extrem de repede. Nu uita să apăsați și acel buton de abonare pentru a primi notificări în momentul când postăm un nou vlog. Pa, pa!